Băi, salutare și bine v-am regăsit la un episod din Fortnite. Așa, am omorât și default-ul. Perfect, acum am început un episod. Mama, am găsit un AK-47 epic, hai să plecăm pe luptă. Poate dăm un victory. Nu se știe. Eu mă joc pe un iPad. Kill. Sunt la duo solo. Hai mă, așa. Pump verde. Am aruncat un gri. Hai să mergem. Pac. Easy boys. Pac așa. Perfect. Hai. Bine. Ai, bine mă ia, da kill. Mama are epic. Da, nu-l vreau. Nu vreau, are epic. Am arma mea AK-47. Op. Așa. Easy. Perfect. Acum avem vreo 5 kill-uri. Cred. Easy. Îi bat pe ăștia ca pe felia de tortă. Fac frișcă, îi fac. Așa. Perfect. Hai să mai dăm aici. Așa. Pac. Pac așa. Mergem. Default-ule. Mamă, heavy shotgun legendar, da. L-am aruncat ca să iau pump albastru. Pac. Mamă, ce mă enervează. Bine. Voi mai pune eu pauză când fac kill-urile, ca să nu vă supărați. De pe iPad. Când omor trec la altul, ca să știți. Uite, vedeți? Da. Hai să mergem. GG. Pac așa. Mergem. Perfect. Easy. Voi când o să vedeți videoclipul acesta, acest videoclip e din Season 8. Acest videoclip. Dar eu l-am filmat așa. Uitați, aici facem un 90. Stați că facem un 90. Sau nu mai facem, că poate ne dă cineva. Mamă, Glepler, hai să-l luăm. Dar de 4 ore am voie. Upsi. Cam înainte, dar de 4 ore aveai voie Gleplerul, dar acum e infinit. În Chapter 2, Season 2. Easy. Voi pune o pauză când va ajunge aproape de... Ok, mai sunt 3 playeri. Mamă, o să mor. Hai. Bine. Perfect. Bine. Easy. Mai sunt 2 playeri. Pregătim rocket launcher-ul. 5 ori și mă tu baroseane. Nu, mamă, uite că spam. Easy victory! Hai, la revedere!